Aruncă-mă în univers, ca pe o cometă uitată. Aruncă-mă, Doamne, să uit de lumea bolnavă. Aruncă-mă în gol, să plutesc o veșnicie ciudată, antidotul să-l caut la această otravă. Astăzi e tot de vânzare, viața sună în arginți, murita moartea în onoare de rușinea trăită prin sfinți, murita respectul de sine, de cel ce respiră în aproape. Oare simțim gustul de pâine când minciuna ne e ca bucate? Pe foc se aruncă o carte, dar arde pământul întreg. Brațul poate duce la moarte și viață poate dărui. Cred, pe foc se aruncă poemul, dar arde făptura cea vie. Din praf am strâns tot Edenul, l-am aruncat în vânt de câmpie. Să învie pământul, să ducă legea umană nescrisă, ca râul iubirii să curgă în orice inimă închisă. Legea trăită în noi din motive adânci, conștiință, nu ne-am născut în război, îmbrățișarea-mi este credință. Frumosul ce naște în apus, speranța în ziua de mâine, speranța în ce nu s-a spus, în ce nu s-a spus de bine. Alargă spre mine, iubire, sunt părtaș în acest ritual, să mă împărtăș cu tine, sclipire, ca surferul ce caută în val. Imperial, mantia-și poartă traiul simplu, frumos și cinstit. Viața modernă ne este legată de surplusuri în timp ce ne-au prostit. De fapt și asta este veninul. Neprețuirea ne-a copleșit. Nefiind mulțumit cu puținul, nici cu multul nu vei fi fericit. Aruncă-mă în univers, ca pe un trup fără vlagă. Aruncă-mă, Doamne, să uit de lumea bolnavă. Aruncă-mă în gol, pe o veșnicie întreagă, să fiu fericit, fără această otravă, mândria. O inimă bună să aveți.